Uneori, cea mai grea parte din zi începe când toți ceilalți adorm. Nu-i nimeni lângă tine să te întrebe ce te apasă. N-ai cui să spui, nici cum. Așa începe lupta, cu gânduri, regrete, întrebări fără răspuns. Și tot ce vrei e puțină pace. Dacă ai dat play acestui video, poate că sufletul tău vrea liniște. Nu o liniște superficială, ci una care să-ți atingă inima. Hai să ne rugăm împreună. Nu pentru minuni, ci pentru odihnă, pentru echilibru, pentru tine. Doamne, mintea mea nu mai tace. De când se lasă întunericul, parcă încep să aud tot ce ziua acoperă cu zgomot. Fiecare ce-ar fi fost dacă, fiecare vorbă pe care aș fi vrut-o să o spun, fiecare regret. Nu vreau să fug de mine, dar nici să mă învârt mereu prin aceleași greșeli. Nu știu cum să mă opresc. Simt că mă pierd printre amintiri, frici și vinovății, care nu mă lasă să trăiesc. Gândurile devin ziduri și nu mai găsesc ieșirea, doar întrebări și bătăi de inimă prea puternice pentru o liniște reală. Doamne, te rog, ia-mi ce e în plus, toată durerea pe care o port cu mine și pe care nimeni nu o vede, toate vorbele pe care le repet în minte ca un refren al eșecului, toată oboseala care nu se duce cu somn. Fii Tu gândul acela curat care oprește agitația. Fii liniștea între bătăile inimii. Fii noaptea care nu sperie, ci cuprinde cu blândețe. Ajută-mă să-mi fac pace cu mine, să nu mai port în minte tot ce m-a rănit, să nu mă mai pedepsesc pentru tot ce nu pot controla, să nu-mi fie rușine să cer ajutor, chiar și în tăcere. Doamne, dacă ești aici, rămâi până adorm, rămâi chiar și când eu nu mai pot spune niciun cuvânt. Doamne, aici, în întuneric, nu e liniște. E ca o cameră plină de voci care nu-mi dau pace. Fiecare greșeală pe care am făcut-o parcă prinde glas. Fiecare cuvânt pe care l-am spus greșit se repetă ca o sentință. Încerc să le ignor, dar ele vin tot mai des. Mă judec, mă condamn, mă resping, de parcă eu aș fi propriul meu dușman. De ce nu pot să-mi iert greșelile, Doamne? De ce mi-aduc aminte mai des ce am făcut rău decât ce am făcut bine? Simt că sunt prinsă într-o închisoare invizibilă și cheia o port chiar eu, dar nu știu cum să o folosesc. Tu mă știi cum sunt cu adevărat. Știi că n-am vrut să rănesc, n-am vrut să dezamăgesc. Poate că n-am știut mai bine, poate că am fost prea rănită ca să iubesc corect, dar știi și cât a durut după, cât am regretat, cât am plâns, cât m-am ascuns. Doamne, oprește războiul din mintea mea. Spune Tu un destul peste aceste gânduri care mă sfâșie. Dacă oamenii nu pot uita ce am făcut, ajută-mă pe mine să nu rămân prizonier acolo. Îmbracă-mi gândurile în adevărul Tău, nu în minciunile fricii. Adu lumină în colțurile întunecate ale minții mele. Fă liniște, dar nu o liniște goală, ci una în care să simt că sunt iubită, chiar dacă am greșit. Doamne, sunt aici, deschisă, vulnerabilă, înfrântă, poate, dar nu pierdută. Și dacă Tu crezi că mai e ceva bun în mine, ajută-mă să cred și eu. Ajută-mă să mă iert cu adevărat, ca să pot merge mai departe.
Doamne, m-ai auzit? Chiar dacă n-am strigat tare, chiar dacă vocea mea a fost mai mult gând decât rugăciune, Tu ești aici. Simt cu inima. E liniște, o liniște care nu sperie, ci îmbrățișează. E ca o mână caldă pe pieptul meu agitat, ca un nu mai plânge, spus fără cuvinte. Încep să cred că nu e nevoie să fiu perfectă ca să fiu iubită, că pot fi în proces, că pot fi un suflet pe drum, că Tu nu mă aștepți la capăt, ci mergi cu mine, pas cu pas, că Tu nu te superi când mă opresc, ci stai lângă mine, până pot merge din nou. Îți mulțumesc pentru că nu m-ai forțat să zâmbesc, pentru că nu m-ai certat că plâng, pentru că ai stat cu mine în tăcere, într-o lume în care toți vor să repare. Tu ai ales doar să fii. Asta e iubire. Asta e vindecare. Și acum, Doamne, Te rog, nu pleca, nu mâine, nu mai târziu, nu după ce termin această rugăciune. Rămâi, chiar dacă eu mai uit, chiar dacă mă mai pierd, rămâi acolo, în colțul inimii mele, unde doar Tu ai loc. Ajută-mă ca atunci când voi uita cine sunt, să-mi amintesc cine ești Tu, să știu că sunt al Tău și atât ajunge. Promit să încerc, să nu mai port totul singură, să-ți spun când doare, să nu mai tac, să las lumina Ta să pătrundă și acolo unde mie mi-e frică să privesc. Doamne, Îți dau tot ce nu pot duce, toate nopțile nedormite, toate gândurile grele, toate vinovățiile. Ia-le Tu și fă din ele ceva bun, căci eu nu mai pot, dar Tu poți. Și dacă ești cu mine, atunci și eu pot. Un pas, o zi, o respirație și apoi alta. Mulțumesc pentru pacea Ta. E singura care nu doare. E singura care rămâne. Dacă ai ajuns până aici, înseamnă că porți ceva greu. Poate o rană nespusă, poate o frică, o vină, o durere pe care nu o înțelege nimeni. Dar să știi ceva. Faptul că ești aici înseamnă că nu ai renunțat. Și e suficient. Pentru azi e suficient. Poate că nu te simți puternic, puternică, dar ai fost curajos, curajoasă. Curajos e cel care simte durerea și totuși continuă, care se clatină, dar nu cade, care se roagă în șoaptă, dar nu uită cine ascultă. Dumnezeu nu te iubește doar când ești bine. Te iubește și când te zbați și când cazi. Te iubește în lacrimi, te iubește în deznădejde, te iubește fără condiții. Azi, lasă totul jos. Nu trebuie să ai toate răspunsurile. Nu trebuie să te grăbești să fii bine. Doar rămâi aici, cu El. În prezența Lui e vindecare, e liniște, e început nou. Poate nu s-a schimbat nimic în jurul tău, dar dacă s-a liniștit ceva în tine, atunci s-a întâmplat o minune. Păstrează această pace și nu uita, chiar și atunci când nu simți nimic, Dumnezeu lucrează. Tu nu ești uitat, tu nu ești uitată, nu ești prea departe, nu ești prea târziu. Ești în drum spre lumină, pas cu pas. Și acolo unde ești tu, nu ești singur, nu ești singură. Amin.